Deci tu cum te-ai apucat de călătoriile astea? Sau când, în ce an te-ai apucat? Cum a început totul? Cum a început? În 2011 a început totul. În 2011, din 2011 în 2012 am fost plecată. Eu m-am apucat de călătorii de foarte mult timp. Prin 2000 am început eu să sufăr de boala asta. Și am tot fost, dar am fost prea de scurte plecată. Adică plecai așa câte 2-3 săptămâni. Maxim, cred că a fost, la un moment dat am plecat o lună de la serviciu și a fost o combinată cu Crăciunul, perioada Crăciunului a fost mai ok. Și treaba este că dacă prinzi microbul și tot pleci, știi, realizezi cât de mult de fapt pierzi în mici, stai 3 zile într-un loc, 4 zile într-un loc, nu apuci să, știi, doar bifezi niște chestii, niște highlight-uri, dar nu apuci să înțelegi care e treaba cu locul ăla. Și marele meu vis era de mult să plec, să fac în conjurul lumii. Asta a fost chestia. Dar din cauza serviciului și că na, nu puteam să plec nicăieri de fapt, am stat pe fundul meu până mi-a plesnit capul în 2011 și am plecat, am zis ăsta de la serviciu că mi-au celebrul sabbatical și mai văd eu când mă întorc. Bine, în prima fază am crezut că o să stau vreo 4 luni, deci era sabbaticalul trimestrial, cum se cheamă asta, nu-i trimest, da, așa, 4 luni. Dar după aia am dat seama că, bă, dacă tot sunt aici, hai să mai stau. Și asta a început în 2011, în noiembrie. Am ajuns în Buenos Aires, mi-am închiriat un apartament de două luni. De când te-ai hotărât tocmai în America de Sud? Băi, da, America de Sud, mai fusesem de vreo 3 ori. Fusesem în Ecuador, fusesem în Peru, fusesem în Chile. Și când fusesem în Chile, băgasem și o tură scurtă prin Argentina. Și e țara care mi se potrivește mănușă. Pentru că vin, excelent. Pentru că sunt super carnivoră, iar acolo mănâncă o carne incredibilă, fac parigea. Și mi se pare că sunt un neam de asta, o combinație superbă între italien și spaniol și au ceva foarte european într-un continent pe care totuși e foarte exotic, nu? Adică nu era nicio treabă nici cu chilienii care sunt mult mai nemți, sunt super nemții Americii de Sud, aia sunt niște pumni așa strânși, pe când argentinienii sunt toți, s-a zis, combinația perfectă între italieni, spanioli și francezi, care fără să aibă aroganța francezilor, un pic mai ordonați decât italienii și cumva mai, parcă mai puțin obositor ca spaniolii, știi? Și, dar nu ajunsesem în ăsta, nu ajunsesem în Buenos Aires. Și asta a fost, păi, mă duc în Buenos Aires, că e capitala capitalelor din America de Sud, acolo trebuie să merg. Și după aceea, de acolo, am început să mă mișc, să văd și totuși Chile, o bucată pe care nu o văzusem. Am fost în Antarctica, am fost în, bine, Argentina, cât am putut să o fac, am făcut-o. N-am ajuns în anumite, la granița cu Bolivia, nu am ajuns în partea aia, de data asta. Și Brazilia, în cartea asta este vorba de Brazilia, Columbia, Peru și întoarcerea în Argentina și întoarcerea acasă. De-a cât ai stat? Am stat cu totul, cred că în 10 luni, cam așa. A, și ai fost în mai multe reprize sau ai stat? Am stat acolo, adică nu m-am... 10 luni acolo. În America de Sud, da. Nu ai stat pe loc, nu mai... Am stat pe loc în primele două luni în Buenos Aires. Asta exact când am ajuns, de acomodare. Și după care am zis, bine, hai, dacă tot sunt aici, să încep să văd chestii. Și am mers înspre nord, înspre Mendoza, am fost la Foz de Iguazu... Bine, mi s-a fost de Iguazu, cred că se spune altfel în spaniolă, dar uite că acum nu mai amintesc exact. Fost de... Ba nu, chiar Foz de Iguazu. Sau în portugheză asta. Nu știu. Așa. Care e la granița dintre Brazilia, Argentina și Paraguay. Păi am fost în Mendoza la vinuri. Excel. Și toată bucata dinspre granița cu Chile. După am coborât în Patagonia, Chile, Antarctica, Uruguaiu și așa s-a oprit prima carte. Pentru că a vrut editorul să fie de 250 de pagini și să nu, ca să nu coste mult. Deci cam așa a fost singurul gând al editorului. Și apoi rămăsese bucata asta neacoperită și cei de la editura 3, unde am scos volumul 2, ăștia au zis, volumul 2 la editura 3.
Și volumul 3 la editura 4. Uite așa. Și ăștia au zis că da, și nu contează că sunt 200, 300, 700 de pagini. Tu scrii acolo ce ai de scris și vezi tu. Și dă-i bice. Și de-aia asta are 500 de pagini. E un pic cam mare. Ar fi trebuit să fie și cu poze. Deci îți dai seama cât e așa un... Păi și cum scriai? Scriai, îți luai notițe în fiecare seară? Da, notam chestiile de peste zi, mai ales când am stat în... Adică erai conștiincioasă, veneai acasă... E bine, m-a marcat chestia asta, adică m-a marcat... De fapt, n-am avut absolut de gând, niciun gând să scriu, dar când... Cred că după prima săptămână, serios, după prima săptămână când am fost acolo, am început să sesizez tot felul de chestii care pe mine mă marcau ca cetățean român, care vine din acest popor buricul, descălecătorii, dacii, ăștia, noi care am civilizat Europa și ajunge în Argentina, care nu e așa, a trecut prin 500 de crize economice, care este o țară foarte mare și în America de Sud, în continentul ăla, care pentru noi sună foarte lumea a treia, așa, hunte, tot felul de dubioșenii de-astea, droguri, indigeni de aia, mici, negri, noi asta credem despre ei. Și ajungi în Buenos Aires și vezi că băcanul din colț ascultă Jamiroquai, de exemplu. Adică asta este foarte șocant, serios. Adică realizezi niște lucruri, că oamenii ăia sunt mult, mult, mult mai civilizați, în adevăratul, în sensul de civilizație vestică, să zicem, decât ai fi crezut tu vreodată. Și că un taximetrist poate să facă conversație cu tine despre Gogol, dar un taximetrist normal, adică nu erau... altul vorbea 12 limbi, altul știa politică, dar politică la un nivel, un discurs despre politică foarte coerent, nu cum vorbesc taximetriștii de aici înjură pe unul și pe altul, adică avea o construcție, știa ideologiile, știa tot, era foarte... Că afli apoi că Buenos Aires, de exemplu, are... numărul cel mare de librării pe cap de locuitor, care numărul cel mare de psihologi pe cap de locuitor, că este de fapt o țară extraordinar, extraordinar de, vorbesc de Argentina acum, de civilizată, că au o cultură a barurilor de scriitori, a cafenelelor de scriitori, unde mergea Borges și își bea cafea, unde era Sabato care își bea cafea. Că astea, când ești în zona aia, zici, băi frate, de unde vin eu? Din lumea a treia a noastră, știi? Și încep așa, și atunci am început să scriu. Pentru că, păi, eu trebuie să spun lucrurile astea, că mi se pare așa ceva, noi chiar ne imaginăm că ăștia sunt niște rupți în fund. Știi? Și ar trebui să arătăm că nu sunt neapărat rupți în fund. Și cumva este permanenta mea problemă cu România, de fapt, în aceste cărți. Eu am o problemă cu România mea și modul de prezentare a României și faptul ăsta că suntem foarte... Dacă peste tot, tot întrebi, tot, peste tot la 3-4 pagini mai apare câte o cutare auzit de România. Da, da, este cumva, pentru că și asta este un șoc, știi? Adică faptul că oamenii știau, mulți dintre ei știau, vorbesc strict de Argentina, pentru că în cealaltă țări nu e chiar așa. Adică, bine, Columbia e mult mai bine la fel decât te așteptai, pentru că și propaganda a funcționat într-o direcție, adică ce știm noi despre Columbia, țara drogurilor, Escobar, silicoane, cam atâta știm, nu? Ce știm despre ei. Și când ajungi acolo și vezi de fapt că nu are nici cea mai mică legătură cu treaba asta, da, ok, sunt și orașe. Dar ai fost prin cartiere de drogați, ai fost în... Am fost și în favele, am fost în favele în Rio, dar era o favelă, cum să spun, o favelă, bine, mult spus turistică. Era o favelă curățată, pentru că în favela asta exista acest BOPE, care era Brigadul de Operasau, nu știu cum, Specialeau, așa, era o fel de poliție, care era fusese constituită pentru eradicarea criminalității în favele și traficul de droguri, în primul rând, și ăștia erau perete în perete în favela respectivă cu locul în care stăteam noi, care era un fel de hostel al unui dement, un jurnalist britanic, o poveste fabuloasă, care s-a mutase în Rio de, cred că peste 30 de ani stătea acolo în Rio și își construise chestia asta, făcea cea mai tare seară de jazz din Rio, adică omul deschisese practic favela pentru turiști, să zicem, și era foarte, foarte safe.
în ăsta, în Cartagena, în Columbia, însă acolo era un pic mai dubios. Adică, de exemplu, acolo, deși orașul era deschis și fusese curățat pentru că fusese un summitul Americilor și tocmai trecuse Obama și toată gașca pe acolo, simțeai foarte tare, adică ți era frică, serios, pe stradă nu era deloc excelent, mai ales seara, adică ar fi trebuit să te grăbești să fii la locușorul tău în timp util, pentru că se simțea că băieții aia sunt pe cale să te cuțiteze sau să-ți dea în cap și să-ți ia poșețica. Deci era altceva. Dar altfel, adică asta zic, Columbia pentru mine a fost un mega șoc în bine, știi? Tu ai fost și reporter de război la un moment dat, nu? Da. Și cartea e scrisă cam așa, ca reporter de război. Adică tu nu te vezi niciodată în carte, cititorul nu își dă seama că nu află nimic despre tine, totul e doar ce se întâmplă în jurul tău și ești ca într-un first person shooter. Lunetistul. Îi împuși pe toți, cu tare. Da, uite, nu mi-am seama de chestia asta, serios, dar nu știu, mie mi se pare că vrea să citești, adică există Mihaela Dudulescu dacă vrei să citești despre doar despre persoana respectivă. Da, în general, scritorii își pun așa problema, îi văd lucrurile prin intermediul lor înșile. Știi, da. Au angoase, au, uite ce m-a durut când am văzut copilul ăla. Sau m-a durut măseaua, imediat pac o chestie metafizică. După aceea, atingerea astea lipsesc total. Chestiile metafizice. Mi se pare cumva, nu știu, mi s-a transmis asta la, ca un reproș la un moment dat, recunosc asta, de către o persoană puțin importantă, sincer. Și mi-a spus, băi, dar tu ai scris un căcat de carte, pe bune, știi? Și băi, dar de ce spui asta? Știi, în prima fază, normal, mi-am luat un șlap în față, normal că m-am simțit așa, de ce îmi zice asta? Și a zis, băi, pentru că tu, nimeni nu te simte, nu te simți în carte și nu este despre tine, despre parcursul tău și tu cum înflorești și devii o altă, pleci din A, ajungi în B transformat. Eu cred că într-un fel, adică, cum să zic, depinde foarte tare și ce vrei cu aceste lucruri, această călătorie, să zicem. Faptul că am plecat din țară cu... Dar n-am plecat niciodată cu gândul să emigrez, știi? De tot, la revedere, v-am pupat, nu știu ce. Dar cu un sac de reproșuri și de... cum să zic... scârbă la adresa țării în care mă aflam, așa, această călătorie mi-a confirmat o grămadă că noi suntem un popor plin de probleme, defecte, neîmpliniri, frustrări complexe, toate acestea. Și în același timp, cumva, cred că m-a ajutat să mă definesc eu mult mai bine, apropo de naționalitate, să nu mai îmi fie totuși atât de rușine că sunt româncă, deși mi s-au oferit foarte multe motive. Și cumva să mă împac cu ideea, bă, sunt româncă, asta era, să zic, pizda măsii, chiar o să zic, na, așa, sunt româncă, asta e, na, ce să fac, știi? Dar m-am întors în țară tocmai când năstase jat un glonț în gât, când a început circul cu demiterea președintelui, deci toate chestiile astea, cumva, cred că și fiind scrisă cartea totuși la 2 ani, deci nu în momentul ăla, are o influență foarte mare, pentru că mi se pare că, băi, am plecat dintr-o țară pe care nu o plăceam foarte bine, am ajuns să mă împac foarte, destul de bine cu ideea, bă, da, sunt așa, asta e, la revedere. M-am întors într-o blă. Ce e asta aici, frățiorilor? Ce ați făcut când am fost neoblecată, știi? Și cumva cred că toată treaba asta se simte, e un sarcasm, de fapt. E o problemă de... E foarte greu să-ți reții, nu știu, furia, cred că. Asta, despre asta este vorba. Da, tu nu te vaiezi niciodată, nu te plângi în toată cartea, nu te doare nimic, nu te... Eu fac mișto cumva, știi? Asta este acea chestie de bine, mă, de, în sensul ăsta, da. Nu ți-ai făcut niciun selfie?
Ți-ai făcut selfie acolo? Nu se purtau selfie-urile atunci. Era prea devreme pentru selfie în 2012. Cred că bețele de selfie au apărut la vreun an jumate, doi. Că mi-aș fi făcut, poate, nu știi.